Cine merge în cluburi și cine stă pe cuburi? Ăla eu, ăla eu. Dar cine intervievează tineri DJ autohtoni? De data asta nu eu, ci Natasha. Rămâneți alături de noi. Salutare prieteni! Astăzi la rubrica În cluburi pe cuburi îl avem alături de noi pe Alexandru Eftimie, DJ Alexandru Eftimie, pe care o să-l supunem unui mix de întrebări în cele ce urmează. Efti, acum când muzica digitală e în plină ascensiune, spune-mi, crezi că vinilurile vor dispărea curând? În primul rând, bine te-am regăsit. Ca să spun la întrebare, nu vor dispărea. Și chiar dacă nu se mai folosesc în starea lor originală, sunt implementate cu tehnologia nouă. Deci nu cred că vor dispărea. Sunt încă folosite. Eu personal le folosesc. Cine ți-a îndrumat pașii spre muzică, spre acest domeniu spre care tinzi tu? Nu exista nimeni, cel puțin nu din familia mea. Îți mai amintești care a fost primul tău vinil? Primul meu vinil, cred că era de muzică populară. Dacă nu mă înșel, frații Petreuși. Dar nu era în domeniul meu acum. Dar ăla a fost primul meu vinil. Încă îl mai am acasă, dacă nu mă înșel. Și cel de-al doilea era un vinil din 1965 semnat Beatles. Deci ăla e o adevărată avere. Cam mare discrepanță între frații Petreuși și Beatles. Da, drept e, dar le-am primit. M-am jucat cu ele și era unui vecine și văzând că îmi plac foarte mult, mi le-a dăruit și încă le mai am. De cât timp ești DJ? De aproape 6 ani, petrecuți efectiv în cluburi. Pasiunea? Cum a venit pasiunea pentru mix și pentru... A început de la o vârstă fragedă și practic de aici. Am făcut școala de muzică, am studiat pianul și vioara. Drept e că vioara a fost ideea mamei mele, dar și nu mi-a plăcut. Eram mult prea mic, nu vedeam bine corzile și așa că am rămas pe partea de pian. În jurul perioadei liceului am început să mă joc cu piesele pe calculator. Au apărut o fel de softuri care îți permiteau să mixezi la un nivel cât de cât ok. Și așa am început totul. De la clape la platane. Exact. Care a fost, dacă ți amintești, care a fost prima ta apariție pe scenă? Eram în clasa 10-a, am 15-16 ani și a fost prima mea rezidență într-un club local undeva. Aia a fost prima seară, atunci m-am pus în pupitru, am rămas singur, trecusem de cele 2 săptămâni, au fost 2 săptămâni de probă, să zic așa. Și a 3-a săptămână am rămas singur, eu și publicul. Cum ai ajuns acolo? Foarte amuzantă povestea. Eram acasă, mixat pe calculator și au venit băieții de la o firmă de televiziune și lucrau la mine în cameră, acolo fiind balconul, montau antena. Așa, am intrat în discuție și m-am văzut că mixez și m-a întrebat: mixez, faci muzică? Da, cât pot și eu. Păi uite, am un prietenul lui fiind chiar patronul clubului, dacă vrei îți fac cunoștință cu el. Am zis sigur, era într-o zi de marți, știu sigur, și vineri ne-am întâlnit. Am mers, am discutat, am stat la o cafea, ok, am văzut cam care este area unde trebuie să ajungem muzical, am fost de acord, am căzut la un punct comun și așa am început. Spune-ne, în drumul tău prin cluburi, alături de ce DJ celebri ai mixat sau ce DJ ai cunoscut? Drept e că am și mixat alături de câteva nume, printre care numim DJ Optic, Dario Zai, DJ Rino, DJ Allen. Încotro te îndrepți acum?
Cât mai sus, clar. Vreau să încep să produc, vreau să încep să scot piese proprii, pentru că am câteva remixuri, dar vreau și piese proprii și, cum spuneam, cât mai sus. Spune-mi câte ceva despre realizările tale de până acum. Sunt destule, nu toate de proporții mari, dar mici și multe, să zic așa. Însă cea mai considerabilă și de luat în seamă este participarea mea la House Parade, care a fost în 2009, unde am mixat alături de peste 100 de DJ, național și internațional. Cum ai defini publicul din România? Un public care este în curs de educare. E un public bun și un public tânăr. Există cineva care se ocupă în prezent de imaginea ta? Sau ai un impresar, ca să spunem așa? Da, există și impresariază un proiect care este momentan în curs de dezvoltare. Dezvoltă și tu. Însă nu pot să dau prea multe detalii despre acest proiect, pentru că ceva. pot să spun, e format din 2 DJ și o voce. Și deja lucrăm la 2 piese și sperăm ca în vară să și lansăm. Aveți deja un demo pe internet? Nu, pentru că nu am definitivat vocile. Avem 2 voci diferite și încă nu ne-am hotărât pe care să o alegem. Amândouă sună foarte bine, numai că vrem să alegem și mai bun pentru stilul ăsta de muzică. Și proiectul se numește Pam Pam? White Nights. E un proiect care există de câțiva ani, de aproape 2 ani, dar pe piață probabil va ieși cu alt nume, sub alt nume. Unde studiezi tu acum? Și ce, mai exact? Studiez în cadrul facultății de design, din cadrul Universității Tibiscus din Timișoara. Specializarea mea este design grafic și iar anul ăsta sper să iau licența. Și care e legătura între muzică, mix și grafică? E foarte mare. E o legătură foarte strânsă, pentru că sunt 2 domenii care merg mână în mână. Orice club, ca să se promoveze, are nevoie de o imagine, deci o identitate grafică. Și pe mine m-a ajutat foarte mult. La partea de grafică m-a ajutat foarte mult muzica, pentru că fiind în club, discutând direct cu patronii, în același timp probabil într-o ofertă, de exemplu, le-am dat 2 DJ în ofertă și le-am spus, uitați, putem să ne ocupăm și de partea de grafică. Și în felul ăsta s-au strâns foarte multe colaborări. Momentan mă ocup de 4 cluburi, din punct de vedere grafic. Și pușculița ta e în plină ascensiune. Da. E constantă, să zic așa. Dar nici așa nu e de ajuns. De fapt, e pe o linie de plutire bună, pentru că toți banii care vin din muzică sau din grafică merg mai departe în investiții. În școală de DJ, aparatură profesională de studio sau lucruri care sunt necesare unui DJ. Deci lucrezi pe 2 fronturi acum, să înțeleg. Nu ne-aș numi 2 fronturi, ci 2 batalioane pe aceeași front. Bine, FT, uite, acum am vorbit de toate. Spune-ne pentru final care este mesajul tău pentru Arsenal de Distracție, dar și pentru publicul nostru. Sunteți foarte tari, țineți-o tot așa, iar voi distrați-vă responsabil. Gata, prieteni, iată ne-a ajuns și la finalul ediției de astăzi. Sperăm că v-a plăcut antrenamentul nostru pentru distracție și abia aștept să ne revedem săptămâna viitoare cu mai multă distracție. Nu uitați să ne vizitați site-ul www.arsenaledistracție.ro. Nu uitați să ne căutați și pe Facebook la facebook.com/arsenal.distracție și de ce nu și pe YouTube la youtube.com/arsenal de distracție.
Vă așteptăm și pe Messenger dacă aveți idei, propuneri, arsenale, distracție, @yahoo.com. Până data viitoare, Dani și Natasha Vă salutăm. cu respect. Privești? Mai privești odată. Te uiți și nu uiți ce vezi. Poate mică canal, că n-ar fi prima dată. Zi, mai zi altă textă, că tu știi din cap. Nu mai știu, măi, cine merge în cluburi, cine stă pe cuburi, ăla eu, ăla eu. Atât am spus numai cu aia. Never let me go. Dani și inegalabilul său instinct s-a întecut. 5 octave. Ok. Gata? Hai, nu. Hai, zi. Ha, mă, termină. Gata, dragii mei, iată ne ajung și la finalul ediției de astăzi. Sperăm că v-a plăcut emisiunea și ce am încercat noi să facem. Sperăm că v-ați distrat